Românii care merg în vacanță trebuie să scoată din buzunare sume imense de bani. Concediile devin și mai scumpe, iar mâncarea simplă se transformă în deliciu. O porție de hamzi costă 25 de lei, 200 de grame pe litoral. Conform românibuni.info, se poate însă și mai scump de atât. Un alt restaurant are în meniu hamzi cu mușdei, lămâie și mămăligă pe plită la 36 de lei porția de 200 de grame. În Constanța, în zona Delfinariului, o porție de hamzi cu mix de salate, mușdei, lămâie și mămăligă costă 35 de lei porția de 200 de grame. Scrie Antena3.ro. Românii vor plăti mai mulți bani pentru vacanțe. Cât costă sejurul la mare anul acesta? Cei care vor veni în vacanță pe litoral vor plăti mai mult pentru un sejur în stațiunile românești de la Marea Neagră. Prețurile pornesc de la 1200 de lei pentru un sejur de 7 nopți la un hotel de 3 stele, fără masă și alte facilități. Pentru un hotel de 4 stele, prețul ajunge la 9000 de lei. Iar pentru cei care preferă variantele mai accesibile, stațiunea Venus poate fi o variantă. Aici tarifele variază între 1600 și 6000 de lei. Cea mai ieftină stațiune rămâne Eforie, unde un sejur ajunge undeva între 2500 și 3000 de lei. De vină este pandemia, războiul, dar și situația economică actuală din țară. Pentru un sejur la mare, românii vor scoate din buzunar cu cel puțin 15% mai mult față de anul trecut, conform românibuni.info.